Bună dimineața! Alex s-a trezit astăzi în jur de 8 fără 10, foarte bine dispus. Arăta cu degetul că vrea să-i dau chiloței pe el, dar în afară de chiloței n-a vrut să ia decât înainte să iasă în parc, nimic altceva. A mâncat terci de ovăz, aproape pe tot, deci a mâncat bine, a făcut pipi singur, e din ce în ce mai independent la toaletă și mă bucur asta. A venit bunicul pe la noi și au ieșit împreună în parc cu bicicleta. Probabil o să se dea și pe tiroliană mult și bine. Vremea e foarte frumoasă și profităm la maxim de ea. Iar eu am luat din EasyBox noul nostru joc pentru Alexandru. Nu o să fie chiar cu regulile lui pentru copii de 7 ani plus, dar o să învețe foarte multe animale așa.